Frumoși mei gemeni, bine ați venit, dragilor! Astăzi facem etalarea pentru luna iulie. Etalare generală, bineînțeles. Vom face crucea celtică și este valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în gemeni. Așezăm cărțile și vom scoate două cărți în plus pentru a vedea provocarea și surpriza lunii, așa cum am hotărât să facem de acum înainte. Bun. Energia ta. 3 de spade. Wow. Energia ta aș spune că nu este una foarte sănătoasă pentru tine în această lună iulie, pentru că pare că te ține într-o stare de tristețe, de plângere, de milă, poate, da, acel victimism. Este o energie grea, aș spune. Hai să vedem despre ce este vorba. Situația. Cavaler de spade. Cavalerul de spade aduce agitație, aduce discuții. 9 de spade. Wow! Multe spade. Și 10 de cupe. Pentru unii dintre voi situația este una preocupantă în ceea ce privește relația ta, probabil, sau, nu știu, uite, un membru al familiei tale. Poate unii dintre voi sunteți îngrijorați pentru un membru al familiei voastre și de-aia aveți această energie greoaie. E o situație pe care te costă să o rezolvi, îmi vine să spun. Nu știu dacă preocupările sunt pentru că tu exagerezi în legătură cu această persoană sau poate că nu ai curajul să acționezi ca să rezolvi odată această problemă care te preocupă. Poate că ar fi momentul ca în luna iulie să iei taurul de coarne, cum se spune, și să acționezi, să rezolvi această situație. E ca și cum nu, ți se spune acționează, nu mai sta degeaba să-ți bați capul doar, să faci așa din țânțar armăsar în mintea ta și să îți întărești această durere, să zicem, ci mai repede treci la acțiune, să vorbești despre ce te mănâncă cumva pe interior, da? Ca să rezolvați acest măr al discordiei. Aici există mărul discordiei pentru unii dintre voi în legătură cu relația voastră, cu partenerul sau cu un membru al familiei voastre. În mintea ta avem judecata. Atenție, pentru că poți fi foarte critic, da? Deci aici e ca și cum tu ai o critică internă la nivel mental în legătură cu această situație. Hai să vedem la ce se referă. 5 de spade. Și 8 de bâte. Aici vedem critica ta. Critica ta este negativă. Nu e constructivă. Atenție. Deci, indiferent că tu ai ceva de spus, indiferent că tu ai o bătaie de cap în legătură cu situația dintre tine și această persoană, există acel măr al discordiei, însă preferi să stai doar în mintea ta și să îți repeți povestea și să o magnifici într-un fel sau altul. Și toate criticile pe care tu le ai în legătură cu această poveste sau această situație sau această persoană sunt destructive, nu sunt constructive. Aici e vorba despre, ok, trezește-te ca să vezi că de fapt ceea ce spui este dăunător și pentru tine, și pentru relație, și pentru cealaltă persoană. Toate criticile trebuiesc cumva observate, îmi vine să spun. Poate că nu ți-ar strica să auzi din exterior aceste mesaje, pentru că poate așa face un click în capul tău să vezi că de fapt critica ta nu este una constructivă, ci destructivă. Sau modul în care tu vezi situația nu este atât de, ca și cum dracul nu e atât de negru, ca și cum nu are rezolvare, da?
Încercați să captați mesajele ca să puteți să vedeți unde e buba, dragii mei, pentru că stați și vă bateți capul singuri, cumva, făcând problema mult mai mare decât este de fapt. În subconștient, as de monede. Hai să vedem. Ia uite. Diavolul și împăratul. În subconștient, tu știi foarte bine cumva care e realitatea. Da. Ai claritate pe interior. Însă, poate ce nu te lasă să accepti acest răspuns al subconștientului tău, poate că este ego-ul tău, poate că este nevoia ta de a deține controlul asupra poveștii. Aici putem să vorbim despre nevoia absurdă de control a unora dintre voi, cu toate că voi știți că există în voi această nevoie de control. Însă, în același timp, știți care este... Știți că realitatea este îmi vine să spun că trebuie să se facă lucruri concrete. Acțiunile trebuie să fie palpabile. Pentru că aici, atenție, avem foarte multă minte și foarte multă vorbă aici. Comunicarea deficientă ne face să credem că realitatea pe care o trăim nu este una constructivă. E ca și cum ne mințim singuri, într-un fel sau altul. Sau, mă rog, mintea ne minte, da? Să nu uităm, mintea exagerată sau gândirea exagerată, mai ales pe negativ, ne induce în eroare de multe ori. Tu ai o relație stabilă, tu ai o relație, sau, mă rog, situația în familia ta, în clanul tău, este una stabilă, serioasă, nu știu, constructivă sau cel puțin se încearcă, da? Toată familia încearcă să rămână unită și să construiască. Însă, unde apare distrugerea? În momentul în care tu doar stai în gândurile tale, cu obsesiile tale și cu luptele tale mentale. Că trebuie făcut altfel, că nu știu, habar n-am, tot felul de lucruri pe care ni le spunem și accentul e pe negativ. Că tu nu faci niciodată nu știu ce, că tu mereu faci așa, că nu știu, toate aceste tipuri de nu știu dacă să le numesc punctuații, da? Reproșuri, dacă vrei. Tot acest gen de reproșuri te fac să nu vezi de fapt că celălalt caută stabilitate, caută fericire. Dar când suntem focusați doar pe a vedea doar ceea ce noi vrem să vedem, adică doar răul și nu vedem nimic bun, aici e o chestiune de ego, e o chestiune de control, e o chestiune de nu vreau să pierd controlul, da? Așadar, tu în subconștient știi și care sunt bubele tale, tu în subconștient știi și care sunt fricile tale, tu în subconștient știi și care sunt nevoile tale de a deține controlul, tu în subconștientul tău știi realitatea cu adevărat, tu în subconștientul tău știi că trebuie să acționezi și că trebuie să îți schimbi și tu
mentalitatea. Deci aici vedem lucruri care tu le cunoști, însă știi cum e, teoria o știm, practica e mai grea. Mintea ta s-a obișnuit să gândească foarte pe negativ. Nu vede nimic pozitiv în această relație și buba e aici probabil. E ca și cum ți se spune să-ți domesticești, dacă vrei, sau disciplinezi modul în care tu gândești, da? Pentru că mintea ta te controlează. Mintea ta îți controlează acțiunile din exterior în legătură cu familia și așa mai departe. Wow, foarte profundă etalarea voastră. În trecut, 10 de bâte. Da. Hai să vedem cu ce vine. 8 de cupe. Și pași de bâte. În trecut, mie vine să spun că aici, în momentul în care se complicau lucrurile, în momentul în care ți se părea că e totul încărcat, în momentul în care ți se părea că nu ajungi unde tu îți dorești, da? Ce făceai era că întorceai spatele. Era un soi de, nu știu, dacă să o numesc superficialitate sau dacă să o numesc impulsivitate. Era ca și cum, da, nu mai lasă, acum iar ajung să mă simt prea presat sau prea obosit, am obosit, m-am săturat de zona de confort, m-am săturat de să spun aceleași lucruri, m-am săturat să mi se pună mie în cărcătot, m-am săturat să fac, m-am săturat să trăiesc nesatisfăcut, m-am săturat să puncte, pune tu care era nivelul tău de saturație. Ideea este că foarte repede, într-un fel sau altul, întorceai spatele greutăților, ca și cum când te împiedicai de un hop în relația ta sau în relațiile tale în general, în loc să acționezi în a, nu știu dacă rezolva neapărat, ci în a împărți, cumva vine să spun, greutatea pe care o simțeai, preferai să te detașezi, să dai bir cu fugiții. Nu asumai, nu-ți asumai într-un fel sau altul alegerea de a da bir cu fugiții. Pur și simplu întorceai spatele, te detașai, nu mai vrei să vorbești și așa mai departe. Da. E un soi de comportament adolescentin pe care îl văd aici în trecut la tine. Nu știu ce să zic altceva. În viitor. Justiția, wow, dragii mei, cum îți așterne așa dormi, atenție mare, aici e primul mesaj care îmi vine. Hai să vedem cu ce vine mesajul justiției. Luna și 7 de bâte. În primul și în primul rând am simțit să transmit mesajul cum îți așterne așa dormi. Rezultatele acestui așternut, dacă vrei, da, pot fi unele foarte confuze. Adică, dacă tu știi că ceea ce trăiești acum sau ceea ce vei simți, da? Ceea ce tu vei simți în luna iulie are legătură cu ceea ce tu, cu modul în care tu gândești, cu modul în care tu îți spui povestea, cu modul în care tu vezi doar negativul din viața ta, cu modul în care tu critici și conștientizezi. Cu justiția n-ai cum să nu conștientizezi și să
vezi adevărul așa cum este, da? Că rezultatele pe care le am sunt cele pe care eu le-am plantat în viața mea, da? Normal că există consecințe când eu văd lucrurile doar într-un singur fel. Aici vorbim despre ce din trecutul tău, din ce ai trăit tu, încă te limitează cumva. Ce frici încă te limitează. Ce nu accepti, pentru că aici vorba despre justiția când apare, vine și spune adevărul este ăsta. Da? Care este adevărul? Care este adevărul? Este că am multe frici care mă limitează. Accepți lucrul ăsta. Faci ceva, pentru că justiția vine cu rezolvare, vine cu soluții, vine și spune, ok, cum ți-ai așternut, așa ai dormit, ce faci de acum înainte? Ai de gând să-ți depășești aceste frici? Ai de gând să spui, nu mai vreau să mă las dusă de haosul pe care eu îl simt în interiorul meu, nevoia mea de control, nevoia mea de a critica sau de a vedea doar negrul în jurul meu. Am de gând să depășesc aceste stări, am de gând să mă exteriorizez, da? Am de gând să fac lucrul ăsta, ca să nu mai merg frânat așa prin viață. Când vorbim despre acceptare, vorbim despre, ok, accept, văd lucrurile astea în viața mea, dar nu stau degeaba, doar să accept, pentru că acceptarea cu statul degeaba înseamnă resemnare. Ca și cum nu stai să te resemnezi că asta e crucea ta, trebuie să faci ceva, să mergi mai departe, să ieși de acolo. Da? Pentru că e ca și cum tu pe interior trăiești un infern, da? Tu știi, aceea e un coșmar. Vorbim despre, îmi cer scuze, am început să bem apă rece acum că a venit căldura și încep să rămân fără voce. Unii dintre voi trăiți un coșmar. Da? Coșmar din care, practic, nu vedeți că trebuie să se încheie. Coșmar care vă controlează viața în momentul de față. Ce faci mai departe? Pur și simplu lași întâmplările care au avut loc în viața ta să te mențină în această stare bolnăvicioasă. Unii dintre voi sunteți în depresie, atenție mare, e momentul să observați că sunteți în depresie și aveți nevoie de ajutor. Nu puteți să mai stați în această stare. Pentru că aici e ca și cum justiția vine și spune, nu e corect față de tine să te lași limitat de acel trecut, de acele frici, de ce-or fi ele. Nu contează. Fii corect față de tine, cumva ți se spune aici. Acceptă că trebuie să faci altfel lucrurile. Sau acceptă că ai multe limite pe care trebuie să le depășești. Wow! E ca și cum prea mult timp ai de când stai în suferință. Prea mult. Prea mult. Hai să vedem provocarea. 4 de cupe. 4 de cupe în principiu aș spune că este analiză. Ești provocat să analizezi de ce nu ai energie, de ce ești apatic. Aici avem multă apatie. Analizează și vezi, în momentul în care intervine apatia, e primul semnal în care ar trebui să ne facă click aici, în capul nostru, și să trecem la acțiune, să zicem, ok, eu nu sunt bine, nu sunt bine, am nevoie de ajutor. Mă duc, da? De-aia spun, acțiune. Mă duc, vorbesc cu familia și le spun, uite, mi se întâmplă asta, nu știu, am coșmaruri, sunt în depresie, nu văd decât negru, nu mai suport partenerul de viață, habar n-am. Am aici o mare problemă pe care nu știu cum să o rezolv. Mă duc și cer ajutorul, da?
Pentru că în momentul în care apare apatia, de aia spun, provocarea este pe apatie. Observă-te, analizează-te. Dacă te vezi că ești nostalgic, gol pe dinăuntru, apatic și așa mai departe, caută ajutor. Și aici din nou avem familie. Acum nu știu dacă e vorba despre familie neapărat, poate să fie o prietenă, un prieten, cineva care te poate susține. Avem susținere. Numărul 4 înseamnă susținere. Cineva care să te, hai să zicem așa, nu știu dacă neapărat să te îndrume, ci pur și simplu să te asculte și să-ți dea un sfat palpabil aici. Da? Mie vreau să spun că ești provocat să cauți ajutor. Înspre nucleul familiar, îmi vine să zic. Dacă această poveste are legătură cu o relație toxică, dragii mei, în care tu știi, ok, conștientizezi că ai o relație toxică cu o persoană, nu știu, poate violentă, poate, nu știu, e o situație în care tu vezi că nu ai ieșire, o persoană controlatoare, nu știu, poate inclusiv vorbim despre faptul că se droghează sau e alcoolică persoana respectivă. Deci e ca și cum tu trăiești constant într-o stare de tensiune imensă, în care procesiunea e pe dinăuntru, nu spui nimănui. Deci e o situație de coșmar prin care unii dintre voi treceți și stați și suferiți în tăcere, fără să vă știe vântul și pământul. Și aici nu e despre asta, aici e vorba despre acționează, du-te către cei dragi, indiferent cine sunt ei, că e familie, că e prieten, nu contează, să te scoată din acest coșmar. Și aici poate fi vorba despre, cu justiția, poate fi vorba despre, indiferent că ai frici în care să zici, aoleu, cum să mă bag divorț, că nu știu, uite, mă amenință, habar n-am, poate fi vorba despre asta. Cum să mi-e frică de nu mai pot, frica mă ține pe loc, nu am curaj să mă bag divorț. Aici este vorba despre, nu, dacă tu cauți protecție în sânul acestei, nu știu, familii, aici vei reuși să scapi din acest coșmar în care te afli, da. Poate fi vorba despre provocarea să fie despre analizează dacă nu cumva e mai bine să pleci din oraș. Poate să fie pentru alții dintre voi. O prietenă care stă în alt oraș decât în orașul în care stai tu, ca să poți să te simți în siguranță, în cazul în care aici vorbim despre genul ăsta de problemă, da? Surpriza nouă de monede. Surpriza este una foarte pozitivă, dragii mei. Hai să vedem. Îndrăgostiții și 10 de bâte care se repetă din trecut. Da. Acum, aș spune că surpriza este faptul că dacă tu faci acești pași, adică dacă ți învingi fricile, treci la acțiune și ceri ajutor, te muți inclusiv în cazul în care este cazul să o faci, da? Aici vorbim despre încredere. Într-un mod surprinzător vei vedea cum te vei simți mult mai puternic, mult mai pe picioarele tale, ca și cum acum pot să văd anumite lucruri pe care înainte nu le vedeam. Pot să fiu mândru de mine sau mândră de mine că am reușit să ies din acel coșmar. Am reușit sau să zicem așa, să mândru de mine că am făcut alegerea cea mai bună, să mă descotorosesc de tot ceea ce mă îmbolnăvea într-un fel sau altul. Deci aici e vorba despre surpriză, vei fi foarte, foarte mândru de tine, pentru că alegerea pe care ai făcut-o, alegerea să acționezi, a fost una înțeleaptă, da? Cam asta este ceea ce pot să spun aici. Wow! Concluzia, diavolul, wow!
6 de cupe. Trecutul te va mai bântui, îmi vine să spun. Și pajul de cupe. Indiferent că vei mai avea coșmaruri, indiferent că te va mai bântui acel trecut, acele evenimente, acel coșmar prin care ai trecut, e ca și cum totul, când punem intenția, pentru că pajii sunt energii foarte subtile și superficiale, când punem intenția, putem schimba, putem accepta în primul și în primul rând, ok, accept faptul că asta e, tot mai îmi vine amintiri, tot mai am coșmaruri, tot mai tresar în somn, tot mai, nu știu, habar n-am, aici sunt multe lucruri de spus, însă în momentul în care tot ceea ce eu voi continua să simt, da, frică, nu știu, sau teroare, de ce nu, coșmaruri în continuare, traume, da, tot se întorc în mine acele trăiri, da? Însă dacă le alimentez cu, n-aș spune neapărat cu iubire, ci cu intenția de a-ți spune un fel de mantră, îmi vine acum un mesaj pentru unii dintre voi, indiferent cât de mult se va declanșa în mine în continuare frica, coșmarul sau coșmarurile, voi încerca să fiu compasiv, voi încerca să fiu da, compasiv îmi vine. Nu vine un alt cuvânt în momentul ăsta cu pajul de cupe. Compasiv cu ceea ce voi trăi în continuare. Vor mai exista momente în care te vei simți încă în această stare, însă e ca și cum acceptă-le cu compasiune. Sunt trăirile tale, e coșmarul prin care tu ai trecut, însă dacă tu cauți aici ajutor, vei reuși încet, încet, nimic nu se întâmplă de pe zi pe alta, vei reuși încet să-ți revii. Totul se face cu iubire, îmi vine să spun, sau cu intenție. Intenția de pune eforturi mici la început, să mă vindec într-un fel sau altul, pentru că cupele înseamnă vindecare, indiferent de context. În cazul vostru în trecut, probabil că a fost foarte complicat și nu ai reușit să ieși din relația asta. Poate ai încercat, dar nu ți-a ieșit, e ca și cum n-ai reușit. Au, da, nu mai am altceva, dragii mei, vă pup. Ne vedem data viitoare, îmi pare rău să văd situația asta, dar probabil că trebuia să iasă contextul ca cineva să audă că trebuie neapărat să treacă la acțiune și să ceară ajutor. Nu mai am altceva. Ciao!